Salutare tuturor și bine ați venit la un nou vlog marca Enjoy Family Travels. De data aceasta va fi la schi. Suntem la Zermatt Matterhorn. Matterhorn nu este cel din spate. Da, Toblerone, la muntele Toblerone. Rămâneți aproape, urmează peisaje impresionante. Și mai multe informații. Da, care sperăm să vă fie utile. Bună dimineața! Este o nouă zi, într-un nou an, iar noi ne aflăm pe peronul gării din Randa, unde plecăm spre Zermatt. Este faimosul resort de schi din Elveția, unul dintre cele mai cunoscute. Se află cam pe la 1620 de metri altitudine. Este cel mai frumos sau cel mai emblematic punct din Zermatt, pe care îl poți vedea din Zermatt deja din momentul când ajungi în gară, este vârful Matterhorn. Este cel mai fotografiat munte din lume și se consideră. În mod normal, acum am fi început cu prezentarea cazării, dar de data asta nu o să o facem, da, pentru că în primul rând trebuie să le mulțumim lui Raul, Laurei și lui Alex. Da, că ne-au primit și ne-au cazat în Visp, așa că prezentarea cazării nu va fi, numai dacă ar fi dormit în gară sau în tren, doar atunci va fi prezentat cazarea. Suntem în tren. De ce în tren? Pentru că o să vedeți puțin mai târziu, Zermattul este un loc în care nu sunt permise mașinile cu combustie internă. Așa că pentru a ajunge în Zermatt veți folosi trenul, care este la fel de precis ca și un ceas elvețian. Trenul elvețian este la fel de precis ca și un ceas elvețian. Vine la fix, pleacă exact când trebuie, fără întârziere. 50 de metri de gară, ca totul să fie effortless. Vă opriți în linia de schibus. Schibusurile circulă, sunt două linii, verde și roșu. Ambele duc către instalațiile principale de urcare. Acestea circulă din 10 în 10 minute și bineînțeles că sunt și acestea electrice. Primul lucru, sau al doilea lucru după ce am ajuns aici, este să ne luăm și ski pasurile. O să vă povestim despre cât ne-au costat ski pasurile. Le-am luat online pentru că este mai avantajos și după aceea de la automat fără niciun fel de... Relax and enjoy the trip to Rothorn via Tuftenkumme. Benvenuti nella cabinovia Kumme. Vi auguriamo un buon viaggio per Rothorn via Tuftenkumme. Ne-a urat bun venit în telecabină. Și ne-a spus care va fi următoarea coborâre și cu ce putem face legătură. Bună treabă! Ski pasul. Recomandarea noastră și a celor din Zermatt este să-l achiziționați online, pentru că în felul acesta puteți economisi până la 25% dacă îl luați cu ceva timp înainte. Dezavantajul ar fi că dacă îl luați cu ceva timp înainte, nu veți ști ce vreme veți avea, câte pârtii vor fi deschise. Noi l-am achiziționat online cu 2 zile înainte. Ăsta este site-ul, îl vedeți de unde l-am achiziționat. Sunt mai multe tipuri de ski pass. Domeniul schiabil
este compus din două părți, se schiază pe două țări. Întregul domeniu schiabil este în primele 10 din lume. Lungimea totală a pârtilor este de 360 de kilometri, dintre care 200 de kilometri sunt pe partea elvețiană și 160 de kilometri sunt pe partea italiană. Am spus că sunt mai multe tipuri de ski pass, în sensul că vă puteți achiziționa doar pentru Zermatt, partea elvețiană, cu cei 200 de kilometri de pârtii, sau pentru întreg domeniu cu un adaos pentru toți cei 360 de km de pârtii. În același timp, vă puteți achiziționa în cadrul ski pass-ului și transferul cu trenul din Taș sau Randa. În felul acesta, dacă aveți 7 zile de ski pass, 3, 4, câte zile aveți de ski pass, veți obține și acolo o reducere la biletele de tren. Instalațiile de transport pe cablu. Impropriu spus aici în Zermatt de transport pe cablu, deoarece puteți ajunge și cu trenul până la 3098 de metri altitudine, dar instalațiile care vă duc să schiați au o capacitate totală pentru întreg domeniu schiabil, cei 360 de km, de 90.000 de persoane pe oră. Acestea sunt formate din tren, gondole de ultimă generație, chiar pe cea care urcă până sus la 3800 este una dintre cele mai înalte din lume, una dintre cele mai înalte gondole. Aceasta oferă și un serviciu VIP plătit, prin care puteți călători cu ea peste ghețar, iar partea de jos a gondolei, fiind formată o sticlă specială, la un moment dat se deschide imaginea și puteți vedea ceea ce este sub voi. În rest mai sunt funiculare, de tren v-am spus, gondole, telescaune încălzite, foarte bine puși la punct și în continuare investesc. Tocmai am aflat că anul acesta vor deschide legătura prin intermediul unei telegondole noi între Italia și Elveția. Gondola aflată la peste 3800 de metri altitudine și investiția totală a fost de 60 de milioane de franci. Din gară, direct pe schiuri, ne aflăm în gara Gornergrat, la 3029 de metri. O gară foarte aglomerată. Cred că este unul dintre puținele locuri din Europa unde poți ajunge cu trenul și direct din tren să mergi direct pe schiuri. De asemenea, această experiență intră în prețul ski pass-ului și vă recomandăm să experimentați acest lucru. Mergem pe schiuri acum, haideți!
pârtile din Zermatt Matterhorn Ski Area, sau dacă vorbim de Matterhorn Ski Glacier Paradise împreună cu Cervinia. În total, după cum am spus, Matterhornul are 200 de kilometri de pârtii de toate nivelurile. Ce e important să știți, pârtile, tot domeniul schiabil este un domeniu de mare altitudine, chiar cea mai înaltă gondolă din lume, cea de la 3800 de metri. Va trebui să aveți un rucsac ca să aveți haine potrivite, în sensul că în partea de jos la 1600 de metri poate fi mai cald, iar sus la 3800 să fie destul de rece și cu vânturi puternice. Da, am uitat să vă spunem la Ski Pass, copiii până 9 ani beneficiază de gratuitate atât la Ski Pass cât și la cazare, primesc un card volley. Totodată aici am citit că ar fi cea mai lungă coborâre din lume, circa 25 de kilometri, și pornește de sus de la 3880 și ceva de metri și ajunge până în Zermatt jos la 1600. Da, să încercăm să vedem dacă ne țin picioarele și să o măsurăm să vedem dacă așa este. Haideți să schiem, să vă arătăm cât de frumos este să schiezi aici.
Aceasta este gondola aia despre care vă povesteam că se deschide și cea mai nouă gondolă. Este foarte aglomerată la momentul în care ne aflăm noi aici. Poți să zici și tu, acesta este un cetățean străin. Suntem doar noi. Suntem doar noi trei într-o gondolă de 2, 4, 6, 8, 10, 12, 24 de persoane minim. Dar putem spune de ce? Da, deoarece, de ce suntem singuri? Pentru că partea de sus este închisă din cauza vântului și atunci nu foarte multă lume merge până acolo. În continuare vom vizita, vă vom arăta de ce puteți veni la Matterhorn și chiar dacă nu schiați. Vom merge la Palatul de Gheață. La Palatul de Gheață și la terasa panoramică de la 3000, aproape 900 de metri. Vom urca cu liftul panoramic pe terasa despre care v-am povestit, dar probabil că Nu vom sta mult. Nu vom sta mult și nu vom vorbi. Vedem dacă se aude ceva în microfon. Dacă nu, filmăm cu cealaltă camera aia de pe cap. Pentru că bate vântul foarte tare și suntem la 3900 de metri aproape.
Toate aceste experiențe care le-ați văzut mai înainte, adică palatul de gheață și terasa panoramică, sunt accesibile prin intermediul ski pass-ului pe care îl luați. Dar dacă nu sunteți schiori, puteți să vă bucurați de aceste experiențe pe site-ul cermat.ch, puteți găsi prețurile pentru toate aceste minunății. Eu zic să mai mergem să mai schiem, vremea e bună încă. Aveți o terasă panoramică în care priveliștea este cea din imagini. Noi am prins și apusul soarelui, este spectaculos, după cum vedeți, multă lume care așteaptă să apună soarele. Spectaculos! Seara, după ziua de schi, orașul sau micuța localitate sau frumoasa localitate Țermat se animează de oameni, așa că vă puteți bucura la unul dintre multele après-schiuri care se găsesc sau puteți face o plimbare cu vedere către Matterhorn. În continuare o să vă mai arătăm câteva imagini din Țermat. Eu vă mulțumesc sau ne vă mulțumim pentru că ați urmărit acest vlog. Nu uitați, dacă v-a plăcut, un thumbs up și ne vedem la următorul vlog. Salutare!
Uhu.